Bună ziua, bine ați venit sau bine ați revenit dacă deja v-ați înscris la canalul meu. Eu sunt Violeta și astăzi o să avem un nou video. Cum v-am promis, o să reîncep seria cu serial killers, însă materialul nu este încă gata. Așadar, am decis între timp să fac un nou filmuleț și să vă povestesc despre o faptă pe care pe mine m-a lăsat din nou șocată. Ăsta cred că este termenul pe care o să-l folosesc cel mai des în filmulețele mele, pentru că toate lucrurile pe care le citesc mă lasă cumva șocat. M-am gândit de foarte multe ori că, din păcate, s-ar putea ca în viața noastră să se întâmple ceva neprevăzut. Așadar, s-ar putea, nu știu, să cobori scările, să te duci să duci gunoiul, să nu te mai întorci, sau s-ar putea să mergi undeva să se întâmple ceva, sau s-ar putea pur și simplu să iei un autobuz și să nu mai cobori din el. Din păcate, așa s-a întâmplat și cu Tim McLean. Suntem în 2007, Canada. Tim McLean este un tânăr de 21 de ani, născut în Winnipeg pe 3 octombrie 1985. El este un tânăr căruia îi place sportul, activitățile, aerul liber, persoanele, îi place să vorbească cu persoane, are foarte mulți prieteni, este acel gen de persoană care merge la un party și practic devine atracția principală a acelui party. Este o persoană extrem de sociabilă. În vara lui 2007, o prietenă de-a lui Tim McLean îl sună și îi spune că dacă nu are nimic în program, să-și ia ghiozdanul în spate și să plece într-o călătorie împreună, timp de o săptămână fără destinație, pur și simplu să-și ia ghiozdanul și să plece. Făcând așa, ei găsesc și un job de o vară într-un parc de distracții. În acest parc de distracții, Tim McLean trebuia cumva să facă publicitate. Era acea persoană care practic stă la intrarea parcului de distracții și încearcă să facă ca oamenii să intre, să se distreze și să plătească, bineînțeles, biletul. El acceptă deoarece poate să lucreze, să facă niște bănuți și poate și să călătorească, deoarece acest parc de distracții se muta dintr-o parte în alta a Canadei. Acest job de vară însă este super cool pentru el. Seara stă împreună cu colegii săi care sunt toți tineri, se distrează, devin prieteni și acest job de o vară devine de fapt un job de un an întreg. Așadar ajungem în 2008. La un moment dat, Tim simte că a venit momentul să se întoarcă acasă la el în Winnipeg. Are deja 22 de ani, vrea să se întoarcă la părinții săi, se poate să-i vadă, decide să se întoarcă acasă în Winnipeg. Iar în iulie 2008, când parcul de distracții vrea să se mute de la Edmonton, unde era în acel moment în altă parte, el hotărăște că a ajuns momentul să se întoarcă. De la Edmonton la Winnipeg însă este o distanță destul de mare. Prietenii lui Tim vor să strângă bani și să cumpere un bilet de avion, pentru că cu avionul făcea doar 2 ore, pe când cu autobuzul făcea cam 24 de ore până acasă. Însă Tim refuză pentru că biletul costă destul de mult și nu vrea cumva să fie o îngreunare pentru prietenii săi. El își cumpără biletul de autobuz. Pe data de 30 iulie 2008 se urcă în autobuzul Greyhound, numărul 1170. El se duce, știți, în spatele fiecărui autobuz. Există acea filă de scaune, care sunt 4, ultimele 4. El se pune pe ultimul scaun, acela lângă geam. De la Edmonton la Winnipeg, autobuzul se oprește de mai multe ori în diferite orașe, permițându-le călătorilor care sunt în autobuz să coboare și celorlalți să urce în autobuz. Este ora 6:55. Tim deja este în autobuz de circa 7 ore, doarme. Autobuzul se oprește la Erickson, unde unii coboară, iar alți călători urcă. Tim continuă să doarmă. La un moment dat, autobuzul se oprește pentru a permite călătorilor să ia prânzul. Când acești călători se urcă din nou în autobuz, Tim se duce din nou să se pună unde era înainte. La un moment dat, un pasager care urcase la Erickson nu se mai pune pe locul lui în partea anterioară a autobuzului, ci se duce lângă Tim. Se duce lângă Tim, fixează cumva toate persoanele până acolo și alege să se pună lângă el. Tim, bineînțeles că îi spune că poate să se pună acolo, deoarece este liber, îl salută și se pune să doarmă înapoi. Deci Tim era la geam, apoi lângă el acest bărbat de circa 40 de ani, de origine chinezească, iar lângă el mai erau încă 2 bărbați, 2 băieți. Acești 2 băieți se sesizează faptul că erau foarte ciudat.
deoarece într-o mână ținea o hârtie igienică, iar în cealaltă mână ținea un termos cu ceai. La un moment dat acest om a început a se legăna, cu privirea cumva pierdută în gol, și a început și să cânte, probabil în chineză. La ora 20, adică la 8 seara, luminile autobuzului erau stinse, Tim dormea, acest om ia un cuțit și începe să-l înjunghe pe Tim. Cei doi bărbați care erau lângă ei practic au sărit în sus și au fugit repede la șofer să îi spună să oprească pentru că un băiat era agresat, însă șoferul nu putea să oprească pentru că era în autostradă, iar în acea porțiune, autostrada nici măcar nu avea bandă de urgență. A trebuit să continue să conducă. Pasagerii erau toți panicați și practic s-au dus toți în partea din fața autobuzului, iar Tim McLean, bineînțeles, s-a trezit, a încercat să fugă, dar din păcate el era cumva prins acolo. La un moment dat, șoferul a găsit unde să oprească autobuzul, a oprit autobuzul, au ieșit toți din autobuz, a ieșit și el și a închis, bineînțeles, ușile pentru ca acest om să nu poată fugi. În momentul în care ei au coborât, deja Tim a fost înjunghiat de zeci de ori, însă el continua ca un robot să-l înjunghe. Un camion, trecând pe acolo, se oprește pentru că șoferul acestui camion își dă seama că ceva nu este în regulă. Gândiți-vă că în autostradă, practic, este un autobuz oprit și toți 35 de călători sunt lângă autobuz în stare de șoc. Acest șofer de camion se oprește, coboară, șoferul autobuzului spune ce se întâmplă sau ce s-a întâmplat. Acest șofer de camion ia o rangă de fier și cu șoferul de autobuz intră în autobuz, însă se opresc în partea anterioară al autobuzului, deoarece acest om încă continuă să îl înjunghe pe săracul băiat care era mort. Îl înjunghease de circa 50-60 de ori și continua să înjunghe. La un moment dat, acest om se întoarce spre cei doi șoferi, nu-l mai înjunghe pe Tim, însă începe a-i tăia capul. Îi taie capul, ia cu o mână capul și arată capul lui Tim McLean acestor doi șoferi. Apoi arată capul spre călători și începe a merge înspre cei doi șoferi care la acest punct își dau seama că oricum nu mai au cum să îl salveze pe săracul Tim McLean, așadar coboară din nou din autobuz și închide autobuzul. Omul nu face decât să meargă în sus și în jos cu capul lui Tim și să îl arate celor de afară. Între timp ajunge și poliția, dar poliția așteaptă ca echipele SWAT să intervină. Acestea ajung, dar până la ora 1 noaptea nu fac nimica. Pentru că ei își dau seama că acest bărbat are o criză psihotică și așteaptă ca acest bărbat să se calmeze. Între timp și pasagerii au fost preluați de poliție și conduși la secție pentru a fi interogați, după ce săracii au stat ore în șir să vadă acest spectacol macabru, iar până la ora 1 noaptea nu fac nimic decât să vadă ce face acest om. Și anume, la un moment dat, acest om, după ce l-a înjunghiat pe Tim McLean de zeci de ori, după ce i-a tăiat capul, începe să taie părți din corpul lui Tim și începe a le mânca. Taie ochii, nasul, gura, inima și multe alte părți ale corpului lui. La ora 1 noaptea, cum ziceam, acest om încearcă să spargă un geam pentru a fugi. În acel moment, echipele SWAT împușcă de 2 ori cu un teaser, acesta cade la pământ, este încătușat și dus la poliție. După ce îl arestează pe acest om, criminalistica intră în autobuz și ceea ce văd este îngrozitor, pentru că practic tot autobuzul este plin cu părți ale corpului lui Tim McLean. Însă ei nu reușesc să găsească niciun act de identitate asupra lui și nu înțeleg imediat și despre cine este vorba. În a doua zi de dimineață, mama lui Tim McLean se trezește și merge la muncă, ea fiind un bucătar la o casă de bătrâni. Ajunge practic în bucătăria sa, prinde televizorul pe care l-avea acolo și ascultă această știre. Este îngrozită, însă nu crede că este o știre pur și simplu. La un moment dat, pe ora prânzului, ea a spus că a început să simtă ceva în stomac, știți acea senzație când ceva se întâmplă, dar încă nu știe nimica pentru că, de fapt, poliția încă nu înțelesese că este vorba despre fiul său. Seara, Tim trebuia să meargă la părinții săi, așadar tatălui Tim iese pentru a-i cumpăra mâncarea favorită, și adică pui prăjit. Când se întoarce însă, îi găsește pe prietenii lui Tim care îl așteaptă în fața casei, iar aceștia îi dau vestea tragică. Pentru că trebuie să știți că televiziunea și media știau înaintea poliției că Tim fusese victima acelui fapt
absurd. Pe când poliția încă nu-i întrebase nimic pe acești doi părinți, media deja știau aproape sigur că victima era Tim McLean. În acest fel, părinții lui Tim descoperă că fiul lor fusese victima acestui canibal. Cine este acest canibal? Acest canibal este un bărbat pe nume Vincent Lee, care se descoperă că suferea de schizofrenie. El luase autobuzul din Edmonton spre Winnipeg cu 24 de ore înaintea lui Tim McLean. Însă, la un moment dat, el spune că a auzit o voce care el spunea îi aparținea lui Dumnezeu, care i-a spus să coboare la Erickson. El a coborât la Erickson și a stat acolo pe o bancă timp de foarte multe ore, până la un moment dat, când și-a dat seama că această voce nu mai îi spunea nimica și a hotărât să se urce din nou în autobuz și, fatalitate, s-a urcat fix în autobuzul în care era Tim McLean. Era considerat de toți un om responsabil, liniștit, care nu fusese niciodată agresiv. Singurul lucru ciudat pe care îl făcuse era când și-a luat totul și-a lăsat casa și nevasta, mutându-se la Edmonton. Dar ăla era singurul fapt ciudat. În rest nu făcuse nimic ciudat, nimic agresiv. Era o persoană total normală până în acel moment. Iar în momentul în care, să revenim, în momentul în care s-a urcat în autobuz, a schimbat locul după prânz, s-a dus lângă Tim McLean și a rămas acolo. La un moment dat, această voce i-a spus să îl omoare. Iar el, bineînțeles că luase cuțitul și l-a omorât. Acel cuțit pe care îl cumpărase deoarece vocea îi spusese că cineva vrea să-l omoare. A luat acel cuțit, l-a omorât pe Tim McLean, a continuat să-l înjunghe, până la un moment dat, când vocea i-a spus că trebuie să scape de cadavrul lui Tim McLean, că dacă nu ar fi scăpat de corpul lui Tim, acesta s-ar fi trezit de morți și l-ar fi omorât. Iar el, fiind închis în autobuz, nu putea să scape de el decât mâncând. Tocmai de aia l-a tăiat și l-a mâncat. El este diagnosticat cu schizofrenie și se crede că, deși avea 41 de ani, suferea de schizofrenie deja de la vârsta de 20 de ani, deși nu dăduse semne că ar fi suferit de schizofrenie. Este condamnat. Vincent Lee credea că va fi omorât, pentru că Dumnezeu i-a spus că el va fi omorât, acea voce pe care o auzea. Și în momentul în care se spune că nu, în Canada nu ești omorât, el începe cumva să spună că se va omorâ singur, că vrea să moară, că vrea să fie omorât. În fine, la un moment dat se înțelege că este într-adevăr foarte bolnav, că nu are capacitate de discernământ între ce e bine și ce e rău și nu îl închid în închisoare, ci îl duc într-un spital de psihiatrie, unde va fi închis până în data de 2016, când este eliberat. Iar aici țineți-vă tare, pentru că a fost o polemică imensă. El, când a ieșit în 2016, a schimbat numele în Will Baker, s-a mutat, bineînțeles, într-un alt oraș și ceea ce a declanșat polemicile a fost faptul că i-au fost șterse antecedentele penale, ceea ce înseamnă că în cazierul acestui om nu există nici pomeneală de faptul că el a omorât și a mâncat o persoană. Deci asta a fost povestea pe ziua de astăzi, sper că v-a plăcut, că a fost o poveste interesantă. Din păcate a fost și o poveste foarte tragică, pentru că victima a fost o victimă care chiar nu făcuse nimic rău, ca toate victimele de altfel. Sper că a fost pe placul dumneavoastră. Dacă v-a plăcut și dacă vă place ceea ce fac și vreți să mă susțineți, înscrieți-vă la canalul meu, mi-ar face foarte mare plăcere. Dacă aveți critici sau sugestii, puteți să mi le scrieți în comentarii. Eu vă salut și ne vedem data viitoare. Mulțumesc, la revedere!